Acum filmare. A, live? Da, da, da. Gata, e live. Live. Băgăm rămas cărlic. Deci rămas aceasta. Nu știu din pe pusuc. Ce bună e berea Gheorghiu. De pahar șmecherăi. Așa că la aici, la nașpa în poză. La țară, tată, la țară. La câmp, la prașă, la câmp, la prașă. Hai, norocă, sobe! Merge la următorul. Telespectatorii. Merge la următorul concurent. Da, la următorul concurent, da, vă rog frumos. Acesta e unicat în toată țara. De cât ești, ușor, mai ușor. Zâmbește la cameră. Zâmbește, arată. Bă, de cât ori vorbește la puțelă în lume? Am 3 de te drept. Și mai departe, la vreo 100 de kilometri, este omul. Te pun pe internet, mă. Te pun acolo și să fie acolo. Să vadă lumea cum e la pește. Da, să mă oferă lumea. Da? S-a mai pus? Și dacă această filmare intră pe internet, mă văd, mă. Ești beton să mori dacă te... Băiat suplu, 27 de anișori. Rog seriozitate, dacă are cineva nevoie de masaj, facem la domiciliu, în pădure, pe luncă, erotic, tailandez, alea, hâțână. Contactați-mă. Numărul meu este... Nu știu. Ia telefonul și spune-l. Da, lasă moment. Doamne, ce bătrână. Eu telefon parcă era. Da, eu telefonul. 076 3 55 1943. Deci, repet, 0763 55 1943. Contactați-mă urgent și nu veți regreta. Țineți aproape!